Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine. Bună dimineața! Hai să vorbim un pic despre rechini. Se cam schimbă treaba așa din când în când. Nu ne mănâncă numai ei pe noi, îi mai mâncăm și noi pe ei. S-a întâmplat în China, poliția de acolo a deschis o anchetă după ce o vlogăriță a publicat un videoclip în care poate fi văzută gătind și mâncând un exemplar mare de rechin alb. Rechinul alb este o specie protejată, asta au transmis autoritățile și publicațiile locale. În clip, vlogărița noastră, cunoscută sub numele de Tizi, prepară la grătar și apoi mănâncă din carnea marelui prădător. Dar avea rechinul la ea, adică era tot rechinul sau ce? O să caut o fotografie. Da, să ideea este că... N-ai voie să mănânci rechin, doar el pe tine. Uite că așa e viața, așa a ajuns viața, da. Știi? Ei au voie să te mănânce, noi nu, pe ei. Pe vremuri înainte de 90 am mâncat și eu rechin de ăsta de Marea Neagră. Știi că e un rechin mic de Marea Neagră? Da, știu, dar seamănă mai mult cu un delfinaș așa, adică... E rechin, dacă e rechin, e rechin, îi zice. Și mi-a dat și mie o felie de din asta, da, pe ce vremea gustare? De rechin, ce să-ți povestesc eu acum. Păstrăm, ce? Da. Avea o carne albă, habar n-am, nici mai știu. Are gust de carne de pește, cred. Mai gras așa, parcă mai gras. Și de ce doar specia asta de rechin alb e protejată sau vor fi mai multe, de fapt? Cu siguranță sunt mai multe specii. Cred că sunt mai multe, dar pe vremea aia nu erau telefoane mobile să ne filmăm, că astăzi făceam asta chestii, făcut, da. Nu? Da. Și uitați aici, rechinul, mă rog, o chestie de asta. Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine.